A fost o noapte magică pentru copiii cu minți, noaptea ghetuțelor, momentul în care copiii s-au culcat de voie bună ca să se trezească mai repede în paradisul cadourilor. A venit Moș Nicolae și a îndesat dulciuri în cizmele pregătite încă de seara. Dimineața a fost cea mai dulce pentru cei mai cu minți, pentru că numai aceștia au găsit în zorii zilei cadoul mult dorit. O privire uimită, o secundă de liniște și apoi o explozie de fericire. Sofia are 10 ani. Ea spune că și în acest an a fost cu minte și drept răsplată va primi de la Moșul Nicolae multe cadouri frumoase. Micuța și-a curățat bine ghetuțele și l-a așteptat pe bătrânul ce aduce daruri copiilor cu minți. Sofia, vreau să-mi spui în primul rând câți ani ai și cum te-ai pregătit tu pentru Moș Nicolae. Am 10 ani și în seara asta mă pregătesc să-mi curăț ghetele. După ce curăț ghetele? După ce curăț ghetele, o să le dau cu cremă ca Moș Nicolae să găsească niște ghetuțe frumoase și curate. Și ce îți dorești tu de la bătrânul Moș Nicolae? Dulciuri și o carte. Îți place să citești? Da. Care este ultima carte pe care tu ai citit-o? Amintiri din copilărie. Sofia a învățat de mică faptul că moșul nu vine și nu aduce cadouri dacă ghetuțele nu sunt curate și frumos aranjate. Sofia, dar de unde știi tu că ghetuțele trebuie să fie curate pentru Moș Nicolae? De la mama mea, pentru că mi-a spus de când eram mică că ghetuțele trebuie să fie curate pentru ca Moș Nicolae să aducă foarte multe cadouri. În așteptarea cadourilor de la Moș Nicolae, Sofia ne-a spus și ce primesc copiii care fac prostioare și îl supără pe moș. Sofia, eu știu că tu ești o fetiță cu minte, dar copiii care nu sunt așa cu minți ca tine, ce primesc de la Moș Nicolae? Eu știu, copiii care nu sunt cu minți primesc o nuielușă. Și pentru că a fost cu minte și răbdătoare, darurile de la Moș Nicolae nu au întârziat să apară. Wow, a venit moșul! Mulțumesc, moșul! Văd că Moș Nicolae a ajuns deja la tine, ia să vedem ce ai primit. O căciuliță. Foarte frumoasă, roz, culoarea mea preferată. Și aici bănuiesc că sunt multe dulciuri. A fost un an bun pentru primul moș, însă așteptarea cea mare abia acum începe. Colindele de Crăciun au început deja să răsune în case.